Să-mi dai îndărât femeia! E femeia mea! Nu. Poate e a ta? Nici. Atunci a cui e? Este a ei. Și ce face ea cu ea? Ea n-are nevoie de ea, pe când eu am. Eu. Cu asta încep, cu asta sfârșești. Mie. Lumea ta e un pronume. Nu e adevărat. Eu țin la Magdalena. Dar și la ceasul, da, ori ții foarte mult. Am grijă de ea. În același chip în care te îngrijești de bunăstarea hainelor dumitale. Când am fost bolnav, am suferit. Când ți s-a stricat Warburg, ai plâns. Am documente. Am fost la ea în toate serile. Da, dar locuiești în tine. O iubesc, jur pe tot ce am mai sfânt, o iubesc. Nu ca îndrăgostit, ca proprietar. Ori proprietatea particulară asupra moșiilor, fabricilor, băncilor, mijloacelor de transport, femeilor și sănădojimea bărbaților a fost desființată. N-a văzut nimeni o asemenea hotărâre. Ai citit-o în fiecare zi, dar n-ai înțeles-o niciodată. Vreau să te încredințez, stimate domn, că am studiat cu cea mai mare atenție cazul dumitale. Cercetând, am ajuns la concluzia că te faci vinovat de o seamă întreagă de păcate, de care cel mai grav îl constituie jaful. Nu e adevărat? Nu sunt hoț, nu cunosc. A cunoaște înseamnă a recunoaște. Ești un hoț, domnule Horațiu. Dovada. Iată. Este un tabel privind lucrurile furate de cetățeanul Horațiu I. Horațiu de la tovarășa... Se mai rostesc numele? Tabelul acesta cuprinde toate surâsurile răpite din pricina crizelor de nervi ale domnului Horațiu, toate ceasurile bune jefuite din pricina stărilor negre ale domnului Horațiu, toate prieteniile alungate din pricina lăcomiei domnului Horațiu, toată încrederea, puterea de muncă și îndrăzneală gătuite din pricina domnului Horațiu. Ești mai mult decât un hoț, domnule, ești un exploatator. Ești ultimul exploatator în țara noastră. Nu îngădui nimănui să se amestece în treburile conștiinței mele. Conștiința este a dumitale, roadele ei ale tuturora.